Ia. Uite că aici sunt prin caut un Carrefour. Și aici încă este cald, este aproape 9 seara. Trecut de 9 seara, încă este lumină. Toată lumea stă la plimbare. Foarte fain. Locurile astea arată foarte bine. Fiecare clădire aici este foarte bine făcută. Adică aici o statuie. Da, încă este cald aici, e zăpușeală mare. Normal că e aproape august. Și încă e zăpușeală mare pe aici. Mă duc lângă statuia asta de aici. Yeah. Chiar dacă e târziu acum aici toată lumea doarme dimineața și umblă toată noaptea. Noaptea până pe la vreo 1-2 toată lumea umblă și așa. Chiar dacă e 9 seara, toată lumea afară la plimbare, pentru că ziua e chiar foarte cald și nu pot să fac absolut nimica. Și toate clădirile, cum este și clădirea asta, au jaluzele groase la ușă. Deci clădirea asta foarte faină. Au jaluzelele astea pentru că să poată să se protejeze de căldură. Blocuri foarte faine făcute, nu ca, adică sunt, uite și acolo, alea verzi. Dacă se vede alea de acolo verzi, trag jaluzelele în fața balconului ca să le țină umbră, ca să știi că aici e mult mai cald decât e la noi, cumva. Ia uite că am găsit și Carrefour-ul. Cumva l-am găsit. Autobuzul 19. Ia uite. Și am găsit Carrefour aici. Hai că intru înapoi. Da, cum ziceam, astea sunt bulevarde mai mari. Dar sunt și străduțe mai mici. Yeah. Da. Tot aici e făcut, construit foarte fain. Ia uite, ia altele. Toate blocurile, toate balcoanele au astea pe aici, au jaluzele ca să le protejeze de soare. Acum am plecat de acasă, nu mai știu cum să mă întorc. Da. Yeah. Nu vestesc pe aici. Ce-mi place mie aici este că au bulevarde mari. Au bulevarde mari deschise.
Nu este ca în Londra. În Londra sunt, cum le spune, sunt străduțe foarte înguste. Și mai au și ei pe aici tot așa. Niște străduțe tot mai înguste, mai așa. Ia să tramvestesc și eu pe aici. Ia. Și se pare că fiecare casă are balcon. Asta e parcă cea mai faină, ce-mi place, știi? Ia. Aici foarte faine clădire, foarte mari. Foarte spațioase. Da, și uite, cum e aici, toată lumea seara la 9-10, aproape 10, toată lumea stă la terase, știi, să se relaxeze. Știi? Yeah. Uite, și eu noi locuim pe o stradă din asta lăturalnică. Cred că aici e următoarea la stânga. Știi? Yeah. Ia uite, aici locuim și noi. Asta e casa. Da. Yeah. Exteriorul arată fain, știi? Dar numai că ia cum funcționează asta, așa? Unde pun asta? Uite că trebuie să bag aici. Ia uite, mă. Ia uite, mamă, cum e aici. Holul ăsta e mai nașpa. Deci e bombardat. Nici nu mai știu la ce etaj locuiesc. Până la vreo 2-3. Uite aici, cred că locuiesc. Hai că am intrat aici în casă și închid și eu.